Prea multă gălăgie, aici se filmează. Exact. Video. Uite, noi avem plăcerea să fii invitatul nostru de onoare astăzi la acest interviu și să ne răspunzi la câteva întrebări. Dar înainte am vrea să știm cine ești. Prezintă-te puțin, te rog. De ce asta? Ca să aflăm despre tine mai multe lucruri. La ce aștept? Adevărat nu înseamnă felul cum ești făcut. E un lucru care ți se întâmplă. Când un copil ține la tine vreme îndelungată, nu doar ca să se joace cu tine, ci fiindcă te iubește cu adevărat, atunci devii și tu adevărat. Nu se întâmplă dintr-o dată. Devii treptat și durează mult. Tu când ai învățat să citești? Oh, Dumnezeule, cred că acum mult timp, dar nu prea am vorbit, știi? Mă înveți și pe mine? Sigur. Hai să mai... După aia vă pun note în catalog. Ai adus caietul? Ați adus caietul? Da. Da. Caietele la control. A fost odată ca niciodată un frumos oraș pe care îl chema București. În orașul ăsta trăia și sectorul 6, care avea parcuri mari și frumoase, muzee, cinematografie și blocuri colorate. La noi este în alt fel, aici la sectorul 6, într-un alt sector este mai altfel. Peisajele după acolo, sau cum sunt amenajate, fiecare parcur e amenajat în felul lui. Leagănă de-alea de făcut sport, de... Parcurile sunt pline de oameni fericiți care se plimbă, respiră, le cicrează și dansează. Ia să vedem, ce avem noi aici? Locuri de joacă, zonă, teren de sport, ăsta, unde poți să ieși de bicicletele, să te plimbi pe lac, nu? Da. Bravo, Iul! Mai sus, uite-te acolo. Zi mai departe. Hai, că ai tu. Ești la nota 10. Hai că mă apucă sub. Văzând ce este, te ia amețeală. Intrăm? Să ne amețim? Un elefant se legăna pe o pânză de păianjen. Am fost la școală, consider că își dădea lumea coate în credile mele. Nu prea mă băgau colegii în seamă. Unul, doi mă băgau așa, maxim 3. Din 20 că eram în clasă. Și la liceu am fost la peste picări, să zic așa. La școală mai vreau cu un colț, nu mai e. Școală ca de la când întâi când înveți să fii până la 4 ani, fii studia. Româna, matematică, da, să știi. Și totuși, Hugo, chiar dacă ești un cățel mai năzdrăvan, vrei să fim prieteni? Nu. Nu, am Zi, înțeles. dar aici trebuie să fie nasul negru. Iar eu pot fi un prieten foarte bun, să știi.
Putem să împărțim mâncarea amândoi? Da. Ce părere ai? Eu cu pedigree, tu dumneavoastră cu iscas. Sper că dacă mă voi întâlni peste un an, pentru că atunci avem întâlnirea de clasa 4 cu toți colegii, m-aș bucura să-i văd pe toți și chiar în ciuda miștourilor care s-au făcut, da, a ironizărilor la care am luat eu parte și... O școală frumoasă, bineînțeles, dar e încă în renovare liceul, cu niște clase mari, cu bănci, profesorii sunt ok, la fel și directorii, dar nu se bagă pentru tine dacă ai vreo ceartă cu colegii sau bullying-uri sau chiar bătaie. Și pentru că nu se rupea, am mai chemat un elefant. 2. Eu mai mult singur așa, decât când mă întreabă câte cineva ceva, atunci vorbesc. În rest, îmi place să stau singur. Am fost la școală, dar din păcate a fost un calvar. Am învățat, dar tot mi-am luat-o. Și tot am învățat și am mers mai departe. Și tot am învățat și am mers mai departe. Tot așa, până am scăpat. Nu e ok, pentru că omul nu trebuie să învețe papagale, și trebuie să învețe de plăcere, dar... De mic începi să prinzi pașii, dar după aia cât crești, devii și mai mare, numai că nu prea-ți pare ușor. Și toți mi-au spus, toți profesorii și așa, că eu am ureche muzicală. Am ureche muzicală, urma să fiu Felicia Filip, să fie profesorul meu, Felicia Filip, dar nu să fiu pe scenă, așa, dar din cauza că am problemă din naștere, nu m-au acceptat, din cauza oamenilor normali, răi, între ghilimele, nu m-au acceptat. Eu aș fi dorit, dar nu a fost acceptată de oameni, de normali, în școală normală. Doamnă, scuză-mă că vreau să-i zic ceva. Dacă nu lași omul să vorbească tot degeaba, nu-i corect. Hai, scuză-mă de expresie, dar am și eu dreptate. Și am mai fost la o școală, de pe care am fost și în numărul 3, școala de arte și meserie numărul 3. Pe lucrător hotelier. Mi-a fi plăcut să dau la un hotel, dar nu... Dar nu la cameră să dau cameră, la mâncare, cu place. Și acum pe mine mă atrage mai mult partea cu arta. Nimeni n-a înțeles chestia asta, îmi pare rău să spun. Mie mi-ar fi plăcut dacă ar fi fost posibil să fiu studentă la UNEATC, dar cei din jur spun că nu se poate. Și tu ce crezi? Eu cred că se poate. Eu nu știu să vă zic. Și pentru că nu se rupea, am mai chemat un elefant. 2. Știu să și socotesc. 3 ori 3 fac 6, nu 9. Da. Da. Nu. Nu. Bine. Bine. Poate. Poate. Pa. Pa. Pentru că era atât de frumos că au venit să locuiască în micul sector, cât mai mulți oameni, cât mai multe mașini, până a devenit aglomerat sufocant. Era cât mai mult gunoi pe jos, iar sectorul era foarte trist. Era trist, că dacă erau multe gunoaie pe jos,
Trebuia să vină cineva de la sectorul 6 să facă un pic de curățenie. Acum, dacă toată mizeria peste tot. De la Rebu, nu? Nu sunt obișnuită cu aglomerat și nici nu o să mă obișnuiesc cu de acum încolo. Se aruncă multe gunoaie, lumea aruncă canapele, astea și mi-e și frică să nu dea foc la vegetație. Autobuz, trolebuz, depinde de zile. Într-o zi cu unul, într-o zi cu altul, într-o zi cu două, într-o zi cu trei. Uneori aglomerate, alteori libere, uneori cu căldură, alteori fără, și de și zile. I-a furat la toate actele și ce s-a speriat și a plâns, da, s-a speriat și a plâns. A furat banii toți. A furat banii. Eu de-aceea sunt așa, nu prea vorbesc, nu prea mă deschid. Bine cu colegii mei că suntem aici și nu avem probleme, dar așa în societate nu sunt deschis pentru că nu știu cum reacționează omul. La țară m-am spovedit, dar aici nu am curaj, că preoții, știți cum sunt, l-am părtășit. Când îți pun sutana în cap, poți să găsești, între ghilimele, necredincioși, care în ziua de astăzi puțin sunt corecți. O nedreptate când oamenii sunt jigniți. Nedreptate înseamnă pentru mine atunci când nu ne acceptăm unii pe alții între noi. Da. E o nedreptate? Da, da. Ce? Minciuna. E de acord toată lumea cu minciuna, că este o piedică în realizarea celor dorințe și creșterea copacului, minciuna. Eu locuiesc cu mama, cu bunici, cu tata și cu mine. Eu sunt singur la părinți, eu nu fur de la nimeni. Nu fur de la nimeni? Adică, cu alte cuvinte, tot ce luăm, cumpărăm de la magazin, doamnă. Ca să știți cum e regula la noi, la... Normal. Da, normal. Iar eu sunt curată, nu mint, nu fur, mi-e place dreptatea și sunt corectă. În țara asta am avea nevoie de multe. Respect, să sar în ajutor și bunăvoință. Îmi trebuie curățenie, respect, legi respectate. I'm spending my time watching the days go by. I'm feeling so small. I stare at the wall, hoping that you think of me too. I'm spending my time. Până într-o zi, când un unicorn care auzise de frumosul sector a venit să-l întâlnească. Sector le-a spus că este foarte trist din cauza murdăriei și poluării care îl făcea tot mai gri. Unicornul s-a gândit puțin și a dat soluția să se salveze. Culoarea în care încap toate culorile. Acolo sunt fel de diferite oglinzi, te face mai mare, mai mic, mai slab, și mai este un locușor cu fel și fel de tablouri. Mai un locușor în care pe unul face mare cât o pisică, până la altul face cât un soricel. Da, uite, cu câine. Ăla locul de joacă pentru cățești, știi, Radu? Da. Deja stă cu câinele în ceva ca să nu se deranjăm oamenii pe stradă. Da, corect. Pentru că el zice că nu poate să se exprime și de
Jumătate din vorbă ce ai zis tu îți da dreptate, jumătate din vorbă nu. Vorbează cu totul altceva, nu e vorba de tine. Da, să se... Un topogan. O filmare cu topogan. Se poate, doamna Nicoleta? Cu topogan. Da, hai, la topogan. Și vă dau jos. Ui! Foarte adorabil, mi-a plăcut. Mai fă o dată. Ui! Vreți să vă mai arăt? Da, domnule, nu mă arătați. Ui! Un topogan. Să pot eu! Ca și tu. Eu știu că tu ești pupăcios. Ca și tu nu ești pupăcios la Africa. Nu le exageră. Ai spus, doamne Nicu? Asta se numește un boghiu care e aici? Boghiu? Serios? Zici că e un iepuraș? Doare penchică, atât. Dacă o curățăm puțin, lampa lui Aladin aduce Duhul să ne îndeplinească 3 dorințe. Să merg singură, să am iubit și să am și o familie cândva. Bine, viața de copil era simplă, bineînțeles că te jucai și... nu trebuia să te angajezi sau să-ți faci familie, dar am ajuns și acolo, că nu poți să eviți asta toată viața. Dunga? Care dunga? Asta. În momentul în care o să luăm la jumătate și o să lipim exact așa. Asta ca un colibri. Aș vrea să dispară, dar nu știu cum. Cum să dispară ce? Dungaia, mă. Ce dunga, mă? Uite, mă. Asta. Atunci Lasă, mă, am bătrânit și ele la pensie. Numai nu să avem riduri, să aibă și el. Rolul de mămică sunt foarte afectuoasă cu cea mică. O iubesc foarte mult, mai ales că în vis mi-a apărut îngerul Gabriel, care mi-a spus că tu o să ai o fetiță care o să-ți suplinească acest gol sufletesc care l-ai avut și o să ai bucuria să fii o tânără mămică. Vreau să fetița mea să fie un copil fericit, să nu-i lipsească absolut nimic. Mă zbat ca mamă să-i ofer tot ce mai bun copilului meu și să-i dau speranța că să fie totul bine. Vreau să dau la ecologie și protecția mediului. Aș schimba lumea în bine, în mai bine. Să schimb ceva la oameni. Ce? Bunătate. S-ar putea să nu ajungă la toată lumea. Cristian. Ce drăguț! Bravo, este o idee excelentă să o împarți așa în două, să o mai împarți cu cineva. Uite, te ajut eu. Mulțumesc frumos. Jennifer, îmi pare foarte bine să te cunosc. Mai încet, Sami, să-l auzim și pe Cristi. Geo! Calul Geo. Da. Aș ajuta oamenii cu dizabilități. Aș vrea să deschid un centru de recuperare pentru persoanele cu dizabilități. În ce sens? Locomotorii. Prin masaj, prin să le dau speranțe acestor persoane că există Dumnezeu și pot să meargă. Sectorul așa a făcut. A păstrat doar oamenii atenți și cu mașini electrice pe restul i-a alungat departe. Natura din sectorul 6 s-a trezit din nou la viață, copacii sunt verzi, fluturii veseli și vezi soarele cum strălucește pe cer. La stânga, ne uităm la dreapta, acum, stânga, nu e nicio mașină, dreapta, nu e nicio mașină. Și am ajuns în... În siguranță! Am ajuns la siguranță. Mulți prieteni au și ceremonii peste trece
vas. Sunt un vesel, bucuros. Că sunt aici. Că le facem păpuși. Și să distreze. Îndrăznește să simți mai multe culori. Îmi place și sectorul 6, dar îmi plac și alte sectoare, dar cel mai mult sectorul 6. Parcul Moghioroș, Parcul Crângaș, Piața Veteranilor, iarăși un loc favorit și Gorjului, Biblioteca Metropolitană. Practic sunt abonată, să zic așa, de vreo 7 ani, sau chiar mai mult de 7 ani. Bună ziua! Bună ziua! Vă salută Mary! Ups! Se pare că te imită. Interesant, nu-i așa? Ne-am mai folosit de un an. Nu permis, este și nume și parolă. Tot cu BFB în față? BFB, da. Deci ce spune la username Ce și la drăguț! parolă. Da. Bun, și dacă am ajuns... Și asta? Wow! Se pare că îmi place foarte mult arhitectura. Și istorie. Wow! Mă, dar ai gusturi alese, nu glumă. Serios. Și literatură română. Foarte tare. Serios, fată. Nu mă gândeam că ești pasionată nici de literatură și nici de arhitectură. Chiar mă surprinzi foarte tare. Îmi place să mă plimb, îmi place să mă joc, îmi place să merg în străinătate, îmi plac activitățile de la centru. Bucureștiul îl știu ca pe palmă, adică îl știu foarte bine, am stat foarte mult timp aici. Îl știu foarte bine. Am fost la Antipă, la satului, la țăranului, adică eu de fiecare dată când merg undeva sau când plec undeva descoper descărcături care mă pot duce ușor spre casă. Când eram la școală, spre școală, o descoperisem prima oară scurtătura aceasta și pe la urmă m-a gândit foarte bine. Și după aia m-am obișnuit și m-a dus super bine și de atunci aia a fost scurtătura mea. Cea mai lungă, dar a fost bine ca... mi-a prins bine ca mai multă mișcare. Ce consider necesar cunoști. Eu sunt Lucius. Câți ani ai? 23. Am crescut. Domnule Lucius, vă plac lucrurile iuți? Nu. Ok. Dacă nu vă plac lucrurile... Lucius vorbește, nu tu. Nu vorbește Luciana, te vorbește Lucius. Îi place, îi plac... Cred că lui Lucius îi place să facă sport. Da. Doar ce ca să presioneze părințele, deci... Îi place. Păi despre asta am fost aici în București. În București? La Vaște. Păi am mai fost la Târgoviște. Păi am fost locurile naționale. Și când sunt acasă, îmi place să fac la gimnastică, să colorez, să ascult o muzică și să mă joc pe tabletă și să citesc. Să mă plimb la botanică, la Antipa, la muzeul țăranului român. Mai mă dau și așa pe lagă. Și mi-a plăcut ca să vezi haine vechi și multe locuri.
Îmi place foarte mult să călătoresc, citesc foarte mult, în timpul liber scriu cărți pentru copii, bineînțeles. Am cărți despre copii care nu-și ascultă părinții și pleacă necunoscuți, li se întâmplă atâta, le dau povețe despre traficul de persoane, traficul de droguri, jocurile astea online care le joc copiii și le practică. Când n-am activități la cancru sau nu mă duc când nu sunt programat la medic, când da tratamentul și așa mai departe. Cel mai des ca prin parc la apă, adică ies, mă plimb, mă duc pe acolo, mă relaxez și mai merg o dată la un an sau doi la cel care m-a operat. M-a ajutat să nu rămân cu doar cu femipare gata. Pentru că eu puteam să rămân ori orb la problema asta pe care am avut-o eu, ori să fiu legum, ori în scaun cu rotile. Și merg să vadă cum sunt. Față de cum eram înainte, sunt mai bine fără acum. Bine, cu colegii mei, mai mă deschid, am început să mai mă deschid. Am fost însoțită până am învățat. Acum vin singuric. Peste tot, în parcuri, Muzeul Antipa, mai multe. Dar... Acum nu prea mai am avut timp ca fost la centru. Vreau să citești și cărți, să citești poezii. Nu a fost ca niciodată ruda mare împărătește o prea frumoasă fată și trăia una la Paris și mână între cele, unde lucea fruncesul și luna între stele. În umbra falnicilor borții apasul și îl îndreaptă, lângă fereastră luceafără l-așteaptă. M-aș fi bucurat dacă aș fi ajuns cunoscută pentru ceea ce fac eu pe canal cu poneii mei. Și ideea este să continui să lucrez, dar să nu las învățatul și gimnastica deoparte. Da, Centrul Medical Gorjului, unde am cunoscut cei mai buni kinetoterapeuți din lume. Mi-aș fi dorit să merg undeva să fac kinetoterapie intensivă, dar nu știu unde s-ar putea. Mi-e place mai mult să râd. Și de ce? Cum râzi? Sunt atentă, să nu o deranjez. Gură de aur! Da! Sau gură de diamant, nu ar merge diamantul? Nu, de aur! Ana, gură de aur! Ana, gură de aur! Muzeu! Și mi-ar place foarte mult să merg la centru de zi și să mă întâlnesc cu mulți colegi care sunt prietenii mei. Să citesc, să ascult muzică, să fac recuperare și ce nu-ți place? Să stau degeaba. Am venit la centru să fac activități și să caut și servici. Am lucrat ultima oară pe 11-7 martie cu doamna Vali și cu doamna Corina la vânzare, la mărțișor. Mai vin și însoțit, mai vin și singur. Alo? Da. Costă foarte multă benzină. Încerc mâine dimineață. Da. Mâine dimineață o să încerc. Salut! Eu mai mă duc la mall cu prietenul meu, Sami. Eu am fost pe jos, Sami a fost cu transport. Să mă duc să lucrez la Burger King din Plața, că în curând se va deschide. Să fac vase, să mai fac hamburger, chicken nuggets, cartofi, astea. Mi-ar plăcea să lucrez. Acolo vreau. Inimă, stadionul Steaua, cinematograf și acasă. Când vine vorba de echipele naționale, mă refer strict la cea a României.
România, România, ole, ole, ole. România, România, ole, ole, ole. Yay! Woo! Îmi mai plac filmele. Cele de acțiune și cele de dramă. Dar acțiunea dramă mă caracterizează mult. Pe lângă asta, cărțile reprezintă un mare atu. Din punctul de vedere al educației, sau cel puțin asta cred eu. Mie îmi place să mă uit la filme, adică la televizor, să mă plimb, să o ajut pe mama la treburile casnice din casă și să-l ajut pe tata să bage pe aspirator. Adică treburile gospodărești în casă. Sigur. Trebuie să ne ajutăm unii pe alții. Categoric. Nu era cât pe ce să mă cer cu unul și să zic: bă, nene, aici e policlinica ta sau e policlinica ta? Bă, nene, ai venit la doctor? Stai la cod. Că îți vine rândul, asta e partea a doua. L-ați văzut pe pufoanul cu sticla? Deși eu asta încerc să fac, adică nu mi-e ușor, adică încerc să dau, cum s-ar spune, timpul înapoi. Adică să fac să fie timpul cum era, cu joacă, cu distracție, cu chestii de-astea, să faci ce vrei. Mie îmi place să ascult muzică fiindcă mă liniștește când sunt supărată, mai ales când mă enervează cu cineva. Mai place să merg la mare, să călăresc. Chestia e că trebuie să muncești, trebuie să plătești multe facturi, trebuie să ai grijă de copii când, dacă iei căna, vrei, nu vrei, tot o iei și pe aia. Trebuie să ai grijă, bineînțeles, de, mai ales cum sunt femeile, că trebuie să ai grijă de bărbatul din casă. Corect. Că trebuie să-i facă de mâncare, trebuie să-i calce rufele, să-i despele. Om trebuie să... cu ce spune Da. Toată viața m-am obișnuit singură, adică pentru ce am nevoie, că pot să învăț să-mi fac singură de mâncare, pot să fac totul singură. Bine, asta că sunt lucruri simple, cum ar fi să ajung la un pahar, asta e ceva banal, chiar ceva banal, că oricine poate să se pună pe vârfuri sau și ajunge imediat. Parcă îi place să meargă la asta, să facă sport. A fost și la mare. Mergi la mare. Cu costum de baie, la soare. Da, soare, ți-a plăcut. Am cules coici. Ai cules coici. Nu-mi place mai ăla, îmi plac toate mai multe păcuri. Hamster care lângă mâncare. Cum dai lângă mâncare? Are berăria H. Îmi place să mănânc acolo. Ce Pireu. Lângă ceva. Când ai dintre mici halde astea. Face-mă mie. Ce ai mâncat aseară? Unde te-ai filmat? Am mâncat cartofi prăjiți cu brâne de hnați și cu țuică. Nu te uita la mine, eu sunt inexistentă. Da. Așa, Cum ai dormit noapte? Cum ai dormit? Bine mertipat. Noi l-am transformat pure. Cred că ei fac mai ca să fie prăjiți ca să mai simplu de făcut. Pureu ce stătea să se cartofii. Mie îmi place la magazinul de alimente, atât. În pacuri. Da. La piton, la chestia asta care pe mie și Antipa și Detorie. N-ai văzut ce pe stadion pe aici pe lăgânicea prindă cu jurele, se poate între ei, se jură și se mănâncă acolo cu obicei, nu trebuie mie. Mă uit la găr la meci, da. Ce poate să seama? Calculator, mai la găr, muzică. Păi, ce e problema? Și ăla? Mă râde că sunat piața. 3 lei. Asta e 10 lei și chip. Tu e, frate... Acum... Aici are lei. De calitate, de calitate. Eu vorbesc și eu mă... Calitatea întâi. Și înseamnă că ea are calitatea două. Da. Păi atunci m-am mutat la calitatea două și... Du-te filarea. Dumneata stai cu calitatea întâi. Dar la mine e mai proaspăt. Păi... Acum le-am cules din pământ.
Mamă, ce aventură! Când zic aventură, chiar aventură! De fiecare dată când mi-am pus purtătura asta, îmi fac mereu mișcare, că îmi place mișcarea. Și ne mai ajută foarte mult. Mișcarea înseamnă sănătate. Bună! Mulțumim, unicornule, pentru soluția care ne-a salvat! E super tare. Genial. Cum e orașul? Liniștit și vesel în același timp. Dragi spectatori, acum când toată lumea este fericită, sectorul nostru e tare fericit. Un elefant se legăna pe o pânză de păianjen. Acestea fiind spuse, vă doresc foarte serios să aveți parte de multă bucurie. Vă pupă Andreea și vă dorește o zi plăcută. Mary, sorry. Și Andreea, și Mary, și Andreea. Pa! Cu ochii. Cu ochii ți-a plăcut cel mai mult? Da, și cu câinele. V-am primit pe Messenger. Dar oricum trebuie să mai adaug ceva, dar... Spune repede. Data viitoare, eu sunt profesor, mă ascultați?